Degeaba vorbim de produse de îngrijire a tenului dacă nu știi asta. Mai precis, ce tip de ten ai? Tenul normal este tenul perfect, am putea spune, iar tenul deshidratat este un ten normal, doar că îi lipsește puțin hidratarea. Poți avea un ten gras, un ten mixt sau un ten uscat. Dacă vrei să afli ce tip de ten ai, e foarte simplu. Seara, în momentul în care ești pregătită pentru demachiere, folosești un gel de curățare, speli bine tenul și aștepți o oră. Atenție, după curățare nu folosi nimic. Nu folosi ser, nu folosi cremă, doar gelul de curățare. După o oră uite-te în oglindă și analizează-te. Dacă la o oră după curățarea tenului, tenul nu prezintă nicio modificare, atunci tenul tău este normal și ești foarte norocoasă. Dacă vezi un exces de luciu, de ulei pe zona T, adică zona frunții, zona nasului și zona bărbiei, atunci tenul tău este mixt. Dacă acest exces de ulei sau acest luciu este pe toată suprafața tenului, atunci tenul tău este gras. Dacă totuși ai o senzație de strângere, adică pielea ta strânge, atunci tenul tău este uscat. Acum știi ce tip de ten ai și poți folosi ingredientele necesare tipului tău de ten.